Iată-ne la finalul unui 2022 care ne-a adus și bune și rele. Vedem tot ce se întâmplă în jurul nostru, simțim tot ce se întâmplă în jurul nostru. Din groapă în groapă ajungem de la muncă până acasă și înapoi. Cu toate astea, toți, și eu, și noi, și voi, încercăm să facem bine în jurul nostru. Tot asta trebuie să facem și în 2023. Avem tăria să schimbăm lucrurile, avem tăria să ne trezim, avem tăria ca făcând fiecare dintre noi binele pe care știm să-l facem, să ne facem bine tuturor. La mulți ani, Constanța, 2023 să ne aducă trezire, să ne aducă poate și bucurie. La mulți ani, Constanța. Eu, Emil Tatu și Constanța TV rămânem aceiași, lângă dumneavoastră.